Vă mulțumesc pentru îngăduință, domnule președinte de ședință. Declarația mea politică de astăzi se numește trei noi inițiative legislative importante și necesare pentru modernizarea României. Am vorbit de nenumărate ori, atât în perioada de 12 ani de activitate în societatea civilă, cât și în cei ani de când m-am implicat în politică, despre necesitatea ca în România să asumăm și să implementăm principiul separării dintre stat și biserică. Dacă la început tema părea una insolită, într-un context de încredere uriașă, aproximativ 90% acordată bisericii, treptat tot mai mulți cetățeni au înțeles implicațiile acestei discuții principiale care privesc educația, fondurile publice, valorile democratice și numeroase aspecte din viața de zi cu zi a cetățenilor. În ultimii 5-6 ani, încrederea în biserică s-a prăbușit de la doar aproximativ 60%, ceea ce înseamnă că se produc mutații de mentalitate importante și de bun augur în societatea românească. Uriașele fonduri publice primite de către biserică, adesea din partea unor decidenți politici aflați în campanie, care au utilizat în interes electoral imaginea bisericii și s-au afișat alături de înalți prelați cu consimțământul acestora din urmă, îndoctrinarea religioasă din școli, ostilitatea față de parteneriatul civil și față de drepturile persoanelor LGBT în general, anumite atitudini mai puțin principiale în spațiul public și formularea unor atacuri la adresa unor persoane ori organizații neguvernamentale, toate acestea au făcut ca milioane de cetățeni români, în majoritate credincioși, să își piardă încrederea în prelați, în prelații și biserica de care aparțin. Un stat secular nu este însă unul ostil bisericii, așa cum încearcă unii să acrediteze ideea, ci unul cu reglementări juste, care tratează clar o separare dintre instituțiile statului și biserică pe de o parte, iar pe de alta reglementează libertatea religioasă pentru toți cetățenii, fără privilegii și fără discriminări pentru vreun cult. Pentru toate acestea propun trei noi proiecte de lege care sunt de natură să contureze mai clar principiul separării dintre stat și biserică, să oprească irosirea banului public pentru construcții de noi biserici, să contribuie substanțial la asanarea morală a societății române și să întărească libertatea religioasă și autonomia cultelor în țara noastră. Prima dintre acestea, depusă și intrată deja în circuitul de analiză și dezbatere parlamentară, privește stoparea cheltuirii banilor publici pentru construirea Catedralei Mântuirii Neamului. Este profund imoral ca în contextul unor numeroase lipsuri în domenii esențiale, precum educația, sănătatea, cercetarea științifică, asistența socială, cultura și așa mai departe, toate subfinanțate, să fie cheltuite 10 de milioane de euro din banii tuturor cetățenilor, mulți de altă religie sau fără religie, ori chiar ortodoxi, dar nedoritori să contribuie la catedrală, pentru asemenea construcție de proporții uriașe. A doua inițiativă pe care o depun astăzi la Senat ca primă cameră sesizată prevede ca și ierarhii și șefii cultelor religioase recunoscute de lege, până la nivel de preot inclusiv, precum și asimilații lor de la parohiile din țară și din străinătate, să poată fi verificați de către Consiliul Național pentru Studierea Arhivelor Securității, nu exceptați de facto de la acest lucru așa cum se întâmplă acum. Este important să ne cunoaștem istoria, iar responsabilitățile unor fapte mai puțin onorabile, prin care unii prelați au colaborat cu organele represive ale regimului comunist, să fie cunoscute de către opinia publică. Acest lucru va contribui pe termen mediu și lung, într-o mult mai mare măsură, la o credibilizare a bisericii, decât încercarea de a ascunde adevărul. Cea de-a treia inițiativă, ceva mai complexă și care cere mai mult timp pentru elaborare și fundamentare, privește finanțarea cultelor exclusiv din contribuțiile credincioșilor, prin direcționarea de către aceștia a unui procentaj din impozitul pe venit către cultul de care aparține fiecare, fiscalizarea activităților lucrative ale bisericilor și impozitarea acestora. Toate aceste trei teme sunt de natură să pună temelii importante la modernizarea României și sper ca Parlamentul să aibă maturitatea de a le adopta. Remuș Cernea, deputat independent. Mulțumesc!